ziua! Numele meu este Merlan. Sunt aici pentru a vă spune câteva chestiuni legate de acest muzeu, pentru a sensibiliza opinia publică asupra acestui monument de excepție din municipiul Huș. O clădire care inițial a fost o locuință particulară, apoi a devenit un palat administrativ. În cele din urmă, în 1983, a devenit muzeu municipal, după care și-a continuat, a avut mai multe atribuții, o activitate de cercetare, o activitate expozițională și o activitate, să spunem, de lucru cu publicul. În 1992, clădirea, datorită frumuseții și arhitecturii complexe, este inclusă în lista monumentelor istorice, însă nu pentru mult timp, pentru că în 1993 deja clădirea, în interiorul clădirii se descoperă o ciupercă, Merulus lacrimansis, care afectează atât lemnăria cât și obiectele perisabile din incinta muzeală. Aici ne referim la țesături, la diverse obiecte din speță de origine etnografică. Astfel că din 1993, practic, muzeul se închide pentru public, rămâne funcționabil doar pentru cercetarea științifică și funcționează în această manieră peste, să spunem, 10-15 ani. Au loc numeroase mișcări de personal datorită faptului că această instituție nu mai funcționează în parametri normale, o parte din personal trebuie să plece, astfel încât după 1998 rămân în cadrul instituției doar 2 persoane. Din aproape 10 persoane câte erau în structura acestei muzeală, rămân doar 2 persoane care practic mai mult păzesc artefactele și celelalte. La un moment dat clădirea intră în renovare, într-o renovare capitală. Îi se dea un termen până în 2006. În 2006, practic, nu erau decât o parte din reparațiile efectuate. Banii au fost, din câte am înțeles, investiți. Când am întrebat municipalitatea, autoritățile municipale, ni s-a spus că domnul primar nu poate și nu dorește să preia recepția lucrările efectuate la acest muzeu, deoarece nu se justifică lucrările care s-au efectuat până la această oră la suma care a fost dată pentru muzeu la acea vreme. Prin urmare, să spunem că autoritățile locale tărăgânează, probabil din motive bine știute de dânsii, probabil preventiv sau din siguranță. În acest moment, vedeți, dacă nu se va continua aceste lucrări de reabilitare, de refacerea acestei clădiri care este, de frumusețe excepțională pentru municipiul Huș, ea încet, încet va fi afectată de factori naturali și va fi scoasă din circuitul cultural și științific al zonei. Chiar dacă este un muzeu mic, un muzeu municipal, cu o infrastructură redusă, totuși, fiind într-o zonă istorică bine amplasat, acest muzeu și în special arheologii care au făcut investigații științifice în cadrul acestui muzeu, au avut foarte multe rezultate și descoperiri care au avut un impact puternic național. Și aici avem în vedere diadema princiară descoperită la Bunești-Averești, în proximitatea municipiului Huș. De asemenea, tezaurul statuar descoperit la Isaia, comunarul Bucăneni, care are o vechime de peste 7200 de ani. Tezaur care astăzi este expus în cadrul Muzeului Universității din Iași. Și aceste tezaure, deși sunt împrumutate, el ar putea face obiectul expozițiilor din cadrul acestui muzeu și pentru care, cu siguranță, publicul, aflând despre aceste artefacte, despre aceste tezaure descoperite în această zonă, cu siguranță ne-ar călca pragul mai des.
putem mândri că muzeul din Huș are o mulțime de artefacte care, dacă să o luăm așa cumulat, am putea spune că sunt chiar mult mai, că aceste artefacte sunt mult mai bogate și mai diverse și decât chiar muzeele din județ. Mă ne referim la muzeul din Bălaț și din Vaslui. Numai că aceste artefacte zac undeva într-un depozit, în loc să fie expuse în acest cadru cultural, care, după cum vedeți, numai cadrul cultural nu seamănă. Facem pe această cale un apel către municipalitatea, autoritățile municipale din Huș, spre a se implica mult mai activ, pentru că, așa cum spunea și Nicolae Iorga, o comunitate fără istorie este ca un copac fără rădăcini. Sau o comunitate care nu-și cunoaște istoria, practic nu-și poate revendica istoria adevărată a acestui neam. Prin urmare, rugăm autoritățile spre o implicare activă, spre a ști și noi că în municipiul Huș avem o clădire, avem o instituție care să ne reprezinte istoria, neamul și rădăcinile acestor locuri.